Bună dimineața și bine ați revenit pe acest canal. S-au înfundat rosturile, iar astăzi voi începe la faianță. Aici a fost lăsat liber, pentru că aici o să vină faianța până sus, iar aici va veni cam până pe la 1,80 m. O să plec cu faianța de pe aceste profile. Dacă ne uităm aici, punem pe unul pe celălalt. Uitați, puteți să vedeți, am pus de acolo și de aici. E puțin murdară, se vede puțin mai prost. Bineînțeles că m-am ajutat cu de această nivelă laser și de acest cyber. Haideți să vedem. Oriunde îl pun, uitați, este pe verde. Îl punem și în partea aceasta, este verde. Îl punem și în această parte. Uitați. Voi începe prima oară prin a pune membrana de hidroizolație în zona cabinei. Voi începe astăzi cu acest perete, iar hidroizolația trebuie să o pun sus până la tavan. Va fi 1 metru lățime, iar în partea aceasta cred că o să mai plec undeva cu 50 de centimetri. Este suficient. Folosesc această mașină de la Magnuson, nu fac nicio reclamă, nu sunt sponsorizat. O mașină ieftină. Pentru aceste găuri folosesc această carotă cu partea asta care taie, care găurește, merge incredibil de bine, iar cel mai mult îmi place partea aceasta de aici, cu care puteți să lărgiți găurile foarte frumos. O să vă arăt aici. Găsiți și acest disc, cred că și pe AliExpress, eu l-am găsit într-un magazin mai ieftin. Putem să și șlefuim, putem să și tăiem cu el. Foarte mișto. Și cam astea sunt și sculele pe care le folosesc. Avem aceste distanțiere de 2 mm. Acest clește pentru pene. Și zic, haideți să dăm drumul la treabă. De 4 mm. O să trag pe perete, iar apoi o să pun membrana. Nu dați așa.
Și nu apăsați foarte tare. Dacă dați, apăsați așa, să faceți colțul și trageți ușor și ferm, da? Dacă nu, riscați să tăiați membrana. Atunci o să vă intre apă. După cum vedeți, am lăsat-o peste profil. Trebuie să faceți colțul cumva să nu vă arunce în sus cu faianța. Iar eu o să mai vin cu încă o bucată de membrană până pe aici, pe undeva. Este suficient. O să pun iarăși trepiedul și vă las să vedeți mai departe.